Cine e acolo? Care ești acolo? Ioaro, nu întâmplător mi se spune războinicul luminii. Pune lumina pe el. Care ești acolo? Ești care ești acolo? Băi, care ești acolo, ieși afară de sub cartoane, că te măneți Drențo! Băi, Cristocio, nu e sănătos la cap! Ce-i de viață? Dracu, Tu personaje, că asta nu place mie. Cred că suntem ultimii supraviețuitori ai acestui atac nuclear și lui Cristocea iarde de combinații. Pe cartoane, mai înțeles? Numai dumneavoastră sunteți de vină! Numai dumneavoastră! Cu aroganțele dumneavoastră! Cu aroganțele mele, cu aroganțele mele. Da, bre, da. Dar de-aia faci tu aroganță. Acum cam eu aroganță, mai tu gară aroganță acolo. Da, bre, da. De ce am ajuns în situația asta, bre, care și fata asta? De ce? Că ai frumata să ne iei pe aici, pe dedesubt, pe la casa poporului, să ne arăți pe unde a fugit Ceaușescu, de parcă m-ar interesa pe mine! Băi, dobitocule care ești tu, dobitoc, eu nu te-am adus să vezi și-a construit Ceaușescu, băi, Zdreanțo. Te-am adus să fii premiat că ai câștigat și tu cu Jiu Petrășani. Să băi și uite așa. A fost atac terorist, bre, și-a căzut bomba pe noi! E cineva. E cineva. Nu suntem singuri, m-ați înțeles? Bădele, e și el mai bun atacat al meu pe partea dreaptă. Te mulțumesc de suflet. Ia cercetează tu pe dreapta și vezi cine e. Bădele. Spănădescu, tu ești mai sprinten. Ioaro, ține lanterna bine. Nu, ai lanternă la fix. Ușor, fără să faceți praf, înaintați. Hai, tiptilea, bă. Aici mai repede, Mioaro. Tu ești? Eu? Tu? Ai votat lui Prigo? Deputata aia cu Ciocu mic, acum noi suntem la putere? Mahmuțenca! Cine? Babuțelca e lui Prigoană, bre, prietă la matare. Adriana, bine că ai venit. Ești cu Prigoană după tine? Nu, că pe el îl caut! Bă, nasol. Era bun băiatul ăsta, Prigoană. Ăsta toată viața lui a făcut televiziuni de nișă. Acum era bun, că făceau o nișă în peretele ăsta de evadat de aici, mai înțeles? Ce bun era! Vrei să rămâi cu noi? Bun, vei rămâne cu noi și la bine, dar mai ales la rău. Gata? Smărădescule, stinge flacăra. O să mă întreb de ce. Bună întrebare. Pentru că flacăra consumă oxigen. Și apropo de oxigen, în acest moment, embargo la vorbă. Pentru că dacă vorbiți, consumați aer. Din acest moment, tăcere. Inspirați, expirați. Fără 33. Ultima chestiune. Taci, O simt. taci, taci. Băi, să ne salvezi în cineva!